Ai negi sau papiloame și vrei să scapi de ele cât mai repede? Ei bine, am soluția perfectă pentru tine. Știu cât de deranjant poate fi să ai aceste creșteri inestetice pe piele, dar nu-ți face griji, există o metodă simplă și eficientă de a le elimina direct acasă. De ce ai nevoie? Ulei de arbore de ceai, un puternic antibacterian și antifungic, dischete de bumbac, pentru a aplica uleiul. Cum procedezi? Curăță zona. Spală bine zona afectată cu apă și săpun. Aplică uleiul. Imbibă discheta de bumbac cu ulei de arbore de ceai și aplică-o direct pe neg sau papilom. Repetă zilnic. Repetă această procedură de 2-3 ori pe zi, timp de câteva săptămâni. De ce funcționează? Uleiul de arbore de ceai are proprietăți antivirale care luptă împotriva papiloma virusului uman, principalul vinovat pentru apariția negilor și papiloamelor. În plus, stimulează sistemul imunitar și accelerează vindecarea. Această metodă este o alternativă naturală și poate fi eficientă pentru multe persoane. Cu toate acestea, rezultatele pot varia în funcție de fiecare individ. Dacă ai îndoieli sau dacă leziunile nu se vindecă, consultă un medic dermatolog.